toate vă salut cu drag pe toți cei care sunteți prezenți aici. Acest subiect pe care o să-l abordez acum dintr-un punct de vedere sintetic, și anume valoarea aplicării practice a Ayurvedei în diferitele domenii de cunoaștere din prezent. Acesta așadar este un subiect care ilustrează viitorul pe care îl putem crea chiar noi, cei care abordăm Ayurveda într-o manieră profundă, pentru această știință, care este eminamente o știință a vieții, după cum știm cu toții din definiția clasică a Ayurvedei. Nu mă voi referi acum la modalități particulare în care Ayurveda și-ar putea găsi locul în diferitele domenii de activitate și de cunoaștere, de studiu uman. Am să mă refer acum la valoarea Ayurvedei universală, în ceea ce privește absolut toate domeniile de cunoaștere, de studiu și de aplicare. Aceste domenii, care pot să pară fără nicio legătură cu Ayurveda, în realitate consider că au nevoie de o reconfigurare fundamentală. Indiferent de natura acestor domenii, că sunt diverse tipuri de tehnologii, unele despre care poate vom afla peste 10, 20, 30 de ani, încă neinventate, încă nedefinite, fie că sunt unele tradiționale, de la domeniul construcției de automobile până la domenii de vârf medicale. Toate aceste domenii, așa cum se vede în prezent, au o mare lipsă. Putem spune din perspectiva noastră că cea mai mare lipsă este Ayurveda, știința vieții. Am avansat ca omenire, mă refer acum în general, foarte departe în anumite domenii ale cunoașterii și ale dezvoltării tehnologiei. Iată, avem capacitatea să trimitem diferite navete în spațiu extraterestru, să explorăm Marte, să explorăm Luna, să ne facem planuri de colonizare a acestora și, desigur, când privim în jurul nostru la viața de pe Pământ, simțim un fior, că ne întrebăm cu ce și cum o să colonizăm și aceste tărâmuri îndepărtate, la fel ca Pământul. Ne vom confrunta cu aceleași probleme sau putem spera că acolo găsim o formulă uluitoare pe care nu o putem aplica pe Pământ și vom face o colonizare care să fie ideală, perfectă. Sunt întrebări de actualitate, ceea ce era science fiction în urmă cu câteva decenii doar, acum e o realitate vie, aflăm despre ea, vedem că se cheltuiesc sume enorme în aceste direcții și nu avem cum să nu ne punem aceste întrebări. Ei bine, ființa umană este aceeași, oriunde s-ar duce. Are aceeași mentalitate ca și pe Pământ. Ființa umană are aceeași dispoziție de a trăi viața, de a o configura, indiferent unde s-ar duce. Și din această perspectivă considerăm că Ayurveda este cea care poate să facă o diferență majoră. Indiferent de locul în care s-ar duce omenirea și ar dezvolta sisteme noi sociale, sisteme noi de producție, sisteme noi de viață, dacă nu va pune în centrul său Ayurveda, adică știința vieții, aceste domenii vor fi sortite eșecului, poate chiar mai grav decât pe Pământ, pentru că acolo sunt condiții mult diferite, mai puțin prietenoase decât cele de pe Pământ. Ayurveda este o știință a viitorului și, din perspectiva noastră, dezvoltarea cu succes și chiar supraviețuirea omenirii depinde de disponibilitatea ei de a asocia orice fel de domeniu, de studiu, de cunoaștere și de aplicație practică, pornind înainte de toate de la Ayurveda. În ce fel? În mod evident, orice fel de domeniu de studiu și de cunoaștere și de aplicație, înainte de toate, ar fi necesar să acopere impactul acelui domeniu asupra vieții, adică știința vieții.
impactul asupra vieții ființei umane, impactul asupra vieții ființelor animale, asupra plantelor și asupra întregului areal în care acea ramură a studiului, a cunoașterii și a aplicației, a dezvoltării practice, își va desfășura activitatea. Nu s-a făcut așa până acum. Și în acest moment omenirea a ajuns în această ipostază în care a dat puternic cu capul de pragul de sus, cum se spune în limba română, ca să vadă pragul de jos. Ne aflăm acum într-o situație, la nivel mondial, în care ne confruntăm cu crize foarte mari. Ne aflăm în situația în care sunt oameni de știință care trag semnale de alarmă extrem de grave și avem puțin timp la dispoziție. Iar modificările pe care sperăm că le-am putea face vor avea un impact dramatic asupra vieții multor ființe umane, pentru că a reorienta întreaga căruță a umanității rapid va implica niște costuri mari, umane, materiale, de toate felurile. Vor fi posibile opoziții, valuri sociale, pentru că omenirea în ansamblu nu înțelege cu ușurință asemenea metode. De ce s-a ajuns aici? Pentru că aceste înaripate speranțe ale omenirii, când s-a deschis un nou domeniu, a omis în întregime prima etapă, cea mai importantă, legătura, impactul asupra vieții ființei umane și asupra vieții în general. De aceea, eu nutresc speranța că va exista această înțeleaptă reconfigurare a tuturor domeniilor de activitate ale omenirii și de studiu, în care prima etapă, cea mai importantă, înainte de a dezvolta orice fel de tehnologie, orice fel de cunoaștere, să fie aceea în care se analizează profund, detaliat, înainte de a începe, deci orice, impactul care va rezulta asupra omului, asupra tuturor ființelor vii, animale, plante și asupra a ceea ce numim acum ecosistem, asupra a ceea ce înseamnă viață. Aceasta este, din punctul meu de vedere, poziția viitoare a Ayurvedei, știința vieții, în tot acest ansamblu. Ayurveda oferă, mult mai mult decât atât, o structură atât de frumoasă și de clară a modului în care poate fi studiat acest impact. Ea oferă principiile. Desigur că diversele domenii de studiu și de cunoaștere va da particularizare felul în care se aplică aceste principii. Dar aceste principii există de mii de ani. Au fost revelate de înțelepții ayurvedici din vechime. Le avem la dispoziție, omenirea le are la dispoziție, doar că nu a fost folosită. În acest fel, văd eu încadrarea din punct de vedere al poziției Ayurvedei în viitorul omenirii. Și punctul 2 pe care vreau să-l abordez la această scurtă prezentare este timpul, momentul în care noi aplicăm cunoștințele ayurvedice. În ceea ce privește ceea ce numim ansamblu științelor și aplicării diverselor tehnologii în viața omenirii, acesta este locul și timpul este cel de debut al oricărei ramuri, al oricărui studiu, al oricărei noi dezvoltări. În ceea ce privește acum aplicarea particulară personală a Ayurvedei în viața fiecărui om, din nou consider că Ayurveda merită un loc de început. Iată, în prezentările de astăzi sunt o serie întreagă de ilustrări culese de colegii noștri din practica lor în ceea ce privește aplicarea Ayurvedei, de exemplu, pentru tratarea unor afecțiuni. Sunt remarcabile reușitele care sunt obținute prin terapeutica ayurvedică atunci când vorbim de o afecțiune, o boală, așa cum e înțeles în prezent acest termen. Adică atunci când toate simptomele există, boala este instalată, cum s-ar spune, răul este deja făcut. Se repară. Se repară, sunt metode în Ayurveda prin care putem interveni. Dar, din perspectiva momentului de intervenție, consider că formula de aur, cea mai valoroasă modalitate de a interveni asupra unei boli este, poate să vă surprindă, când ea nu există. Ce înseamnă asta, o să ziceți? Păi cum adică să vindeci o boală când ea nu există? În medicina alopată pare fără sens. Dar în Ayurveda înțelegem sensul.
În realitate, organismul nostru funcționează optim, producându-și singur tot ceea ce îi trebuie pentru a funcționa în această manieră ideală. O boală survine când ceva din sistemul nostru intern este alterat, este afectat și el nu mai poate să genereze acea condiție pe care o numim sănătate sau funcționare perfectă. Astfel că cea mai bună intervenție pe care o facem, și Ayurveda ne învață cum e posibil așa ceva, este atunci când nicio boală încă nu există și când sistemul nostru, organismul nostru, nu și-a stricat încă nicio funcție. Asta înseamnă nu numai că noi nu ne vom confrunta cu boala și nu vom face eforturi după aceea să reparăm ceva stricat, ceea ce sigur nu ne conduce întotdeauna și de fapt e foarte greu să ne conducă la stadiul inițial, în care nu eram deloc afectați. Dar mai mult decât atât, va conferi organismului nostru longevitate. Ne va da nouă o condiție de viață excelentă. Ayurveda ne poate arăta și ne arată cum, de exemplu, să tratăm o afecțiune urinară înainte ca ea să existe. Toate acele metode prin care rinichii noștri și, de fapt, toate căile urinare și toate celelalte sisteme conectate la sistemul urogenital sunt păstrate în forma lor natural sănătoasă, nealterată de boală. Aceasta este cea mai valoroasă intervenție. Din păcate, pentru multe ființe umane, este cumva greu de acceptat această manieră pentru că înseamnă o disciplină în viață, înseamnă un mod de a trăi înțelept. Cu toate acestea, Ayurveda ne arată că este cel mai fericit mod de a trăi și de a exista. Toate acestea, așadar, pot să fie abordate în ceea ce privește atât locul, cât și timpul destinat Ayurvedei, atât în viața personală, cât și în viața, în ansamblu vorbind, a umanității. Cu aceasta o să închei acum scurta mea prezentare sintetică. Mulțumesc pentru invitație și aștept cu drag să vă ascult pe toți. La revedere!